Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Pești, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Azi avem o lectură specială pentru un eveniment special care va avea loc pe data de 17 octombrie acestui an. Avem o superlună plină în Berbec, o superlună care cade sub vibrația numărului 8, cu care ne-am mai întâlnit în august, când a fost portalul leului, unde am avut de 3 ori repetată cifra 8. A fost un portal foarte puternic, foarte plin de energie. A fost prima superlună, aceasta este cea de-a 3-a superlună. De ce este sub incidența numărului 8? Pentru că 17 octombrie 2024, dar adunat 17 a 10 a 2024, ne dă încă un 17, iar după aceea ne dă, prin reducere pitagorică, ne dă un 8, care ne vorbește de karmă, care ne vorbește de destin, care ne vorbește de abundență, de putere, de reușită, dar de asemenea ne vorbește de schimbări foarte importante care pot veni în viața noastră a tuturor în această perioadă. Pe toată perioada, de când începe până când se termină, între 15-21 octombrie, se pare că voi veți căuta cât mai mult calmitatea. Se pare că veți încerca să vă ordonați viața, poate în funcție de resursele pe care le aveți, și această perioadă vă veți da seama că nu trebuie să demonstrați nimic nimănui. Vă veți folosi intuiția și, într-un fel sau altul, cred eu că vă veți apăra independența. Da? Cumva să nu depindeți sau să nu mai depindeți de anumite situații sau de anumite persoane. Cine aduce această superlună? Această superlună vine cu energie, cum am mai spus, foarte puternică, care ne va afecta din punct de vedere emoțional destul de puternic. Da, cei care sunt unii dintre voi care posibil să se simtă așa copleșiți de emoții foarte intense, cum ar fi anxietatea, agitația sau poate chiar excese de furie. De ce? Pentru că avem o superlună în Berbec. Din păcate, Berbecul este semnul foarte energic, foarte pasional, dar în același timp este foarte impulsiv. Da? Așa că mare grijă în această perioadă, în aceste câteva zile cât durează această superlună. De asemenea, trebuie să vă mai spun că pot apărea pentru unii dintre voi ușoare dureri de cap sau chiar migrene pentru unii, durere de dantură, poate de aparat reproducător, mai ales pe partea masculină, posibile infecții, sau chiar de vezică biliară, da? De fiere. Cum vă puteți proteja? Cel puțin pe partea emoțională, da? În așa fel încât să nu se ducă la extrem anumite stări, anumite emoții. Ați putea, nu știu, seara, pentru cine poate și își permite acest lucru, să faceți păi cu sare aromată. Cea mai bună este sarea de lavandă, cu aromă de lavandă, care, în afară de faptul că ne scapă de toxine, ne și relaxează, da? Și scade un pic în intensitate toate aceste emoții. Cum ne putem proteja? Pentru că luna, cum bine știm, ea trimite energia, doar că sunt persoane care o folosesc în scopuri negative și atunci, pentru a pune o barieră acestor energii negative care sunt trimise de către alte persoane sau care sunt date așa în univers, că ce să ne facem și noi, luna nu are nicio vină. Da? Această energie a lunii, ca și energia soarelui, o putem folosi în scopuri benefice sau nu. Și sunt persoane care o folosesc și în scopuri negative, dar pentru a vă proteja puteți ține ori puțină sare groasă, da, în care se vede cristalul, într-o, cum să zic eu, săculeț de ăsta textil, în geantă, în buzunar, la noi, în portofel, unde vreți voi, sau cine are cristale de ametist, de obsidiană sau de turmalină neagră, la fel, puteți să o țineți lângă voi, în așa fel încât să fiți protejați din punct de vedere energetic și să nu vă
să apropie nicio energie negativă de voi. Sara, de exemplu, se poate pune la geam, la intrarea principală, așa ca o linie, în așa fel încât să nu intre nicio energie negativă în casa voastră și să vă perturbe echilibrul din casă. Cum de asemenea, iar afumarea cu bețișoare de salvie sau de lemn sfânt e un gardian foarte puternic, da? Mai ales în mediul vostru intim, în casa voastră. Acum, ce se poate face, cum putem cere și folosi într-un mod pozitiv această energie a lunii? Putem aprinde o lumină albă, chiar în o lumânare albă, de culoare albă, chiar în seara de 17 octombrie și să manifestăm Universului o dorință sau pentru cei care poate traversează anumite perioade destul de negative în viața lor, puteți scrie pe o foaie de hârtie ceea ce vreți să dispară din viața voastră, ceea ce nu vă mai folosește și ceea ce vă aduce așa o... bateți pasul pe loc așa și cumva parcă nu mai scăpați într-o situație negativă, puteți cere Universul, este un moment foarte bun să o faceți. Cum de asemenea pe o altă bucată de hârtie puteți să scrieți ceea ce vreți să vină în viața voastră. Da? Pentru că există într-adevăr această energie atât de puternică care poate fi benefică, așa cum bine v-am spus, depinde de fiecare cum o poate folosi. De aici și proverbul: nu ai grijă de lună plină ce-ți dorești, că s-ar putea să ți se întâmple. Haideți să vedem, dragilor, ce ne spune acest oracol. Ce va duce această lună, super lună plină în Berbec? Și avem strugurii. Ce interesant, dragilor, dragi. Într-un trecut nu foarte îndepărtat, aveți strugurii care ne vorbește de abundență, de fertilitate, de prosperitate. Să știți că nu ați avut așa unii dintre voi, cel puțin, mi-aș dori să fiți cât mai mulți, pentru că nu este nimic rău aici, e vorba de abundență, de bogăție. O stare de bine, aș spune, pentru unii dintre voi, în care v-ați bucurat de culegerea roadelor proprii voastre munci. Da, sau ați obținut o stare de liniște, poate din punct de vedere material, pentru ceva ce voi ați muncit, pentru ceva ce voi ați depus un efort și ați cules roadele. În prezent avem o persoană dintr-un semn de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, care cumva are grijă de voi și de sufletul vostru, care vă asigură acea siguranță și acea stabilitate de care voi aveți nevoie, iar pentru mine, aș spune, chiar și partea asta materială este foarte bine aspectată datorită acestei persoane. Nu știu, poate să fie cineva, poate la locul de muncă, da? Sau poate în viața personală. Dar este cineva aici care are grijă de voi într-un fel sau altul. Această superlună vine cu o anduranță. O anduranță pentru a reuși să traversați cu foarte multă grație printr-o situație care, spune eu, că e cam la sfârșit, a ajuns la sfârșitul ei. O situație care a ajuns la un final și veți trece prin ea cu foarte multă grație, chiar dacă asta vă va costa. Chiar dacă asta poate să vă aducă și un pic de durere, dar cumva nu vă veți lăsa și aș spune că chiar dacă veți depune un efort susținut, totul va ieși așa cum vă planificați. Da? Adică nu va crea, nu știu, chiar și dacă e o situație, să zicem, mai negativă pentru unii dintre voi, totuși voi veți ieși din această situație cu foarte mult talent, cu foarte multă grație. Nu va fi ușor și nu vă va fi ușor, dar o veți face cumva într-o manieră în care ceilalți, efectiv, cumva parcă nici nu-și vor da seama de fapt.
veți ascunde foarte bine, de fapt, durerile voastre și faptul că ușor nu vă este. Da? Pentru că voi aveți un scop pe care trebuie să-l duceți la bun sfârșit. Și vă veți păstra, cum să spun eu, o anumită postură destul de elegantă, destul de... care să inspire admirație, posibil. Haideți să vedem ce ne spune acest trandafir mistic. Legături care s-au rupt sau care se vor rupe. Da, pentru a crește. Haideți să vedem, să mai scoatem o carte. Dragilor, e posibil ca unii dintre voi, recent, poate, sau într-un trecut mai apropiat, să fi rupt niște legături. Pur și simplu ați vrut să mergeți înainte și sau poate ați primit ceea ce voi fix aveți nevoie, în așa fel încât să puteți progresa, în așa fel încât voi să puteți să avansați. Iar din câte văd eu aici, unii s-au folosit poate de studiu, unii dintre voi pentru a avea această expansiune și a vă ridica, alții s-au pregătit poate pentru o conexiune, pentru o legătură puternică, cum de asemenea ne vorbește de o nouă fază în viața voastră în care avem aici o legătură karmică. Apar anumite resentimente în această perioadă, v-am mai spus, cu această puternică energie lunară, sentimente care dau pe din afară. Posibil să treceți prin anumite resentimente vis-a-vis de o legătură karmică din care voi a trebuit să învățați lucruri importante. Da? Oricum, cred că va fi așa ca un apogeu, pentru că această legătură karmică pentru unii dintre voi pe care ați avut-o în trecutul vostru și mai ales, aș spune pe plan sentimental, va învăța foarte multe lucruri. Legăturile karmice, în general, sunt acele legături care, în urma cărora posibil să suferim, posibil să avem decepții, să avem durere, dar tocmai ele vin pentru că sunt karmice, ele trebuie să ne învețe ceva. Și cum, Doamne iartă-mă, să ne învețe cel mai bine decât prin suferință, de fapt. Așa că unii dintre voi se pare că lucrurile, eu aș spune că se prezintă destul de bine sau nu apare nimic anormal aici sau ceva negativ, că într-adevăr această superlună poate să îți trezească amintiri, să-ți trezească așa o stare de nostalgie în care să dai mental timpul înapoi și să vezi exact de ce s-a întâmplat și cum s-a întâmplat, dar astea sunt legăturile karmice, da? Ele vin și pleacă. Iar așa cum vin, în funcție de ce trăim în timpul acestor conexiuni, ne poate ajuta să trecem de acea karmă, să ne învățăm lecția și să mergem înainte. Care sunt mesajele? Avem două mesaje de la Grădina Secretă, care îmi vorbește de floare sălbatică. Trăiește trăiește liber și necontrolat. Trăiește-ți viața, de fapt, liber și de multe ori incontrolat, necontrolat, așa cum o face orice floare sălbatică care crește oriunde și care nu-și face griji pentru nimic. Să fii precum o floare sălbatică. Adevărul e că asta e un îndemn de a prinde rădăcini, indiferent unde te afli, de a încerca să te adaptezi noilor situații care apar în viața ta și cred că cel mai important de fapt este să profiți de faptul că trăiești, să profiți de faptul că e un proverb care spune Dumnezeu e acolo atunci când apuci să vezi fiecare răsărit.
Așa că, dragilor, fiți precum o floare sălbatică și bucurați-vă de fiecare răsărit. Și mai avem încă un mesaj care ne vorbește de prezent și spune că călătoria în această grădină, că e vorba de grădina secretă, te va ajuta să scapi de două eternități, trecutul și viitorul. Pentru că trecutul, de fapt, poate reprezenta prezentul de azi, iar viitorul este necunoscut. Așa că singura parte reală este prezentul, momentul în care trăim în acest moment. Bun, dragilor, aceasta a fost mica mea lectură vis-a-vis de acest eveniment astral important. Eu sper că v-a plăcut, sper că v-a ajutat așa să vă aduc așa un pic de lumină în suflete și în gânduri. Până la lecturile cu care v-am obișnuit ca de fiecare dată, vă doresc să aveți multă lumină în suflete și în gânduri, multă energie pozitivă și fie ca această perioadă să fie cât mai constructivă pentru voi. Până data viitoare, dragilor, când ne vom revedea, să fiți iubiți.